Bună ziua frumoși mei Capricorn! Bine ați venit, dragii mei, la etalarea lunii octombrie, etalare generală pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Capricorn. Vă recomand ca întotdeauna să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această lună, da? Întregul tablou să fie cât mai complet posibil pentru voi. Începem cu 3 mesaje. Nu mă voi despărți de acest oracol în viața mea doar dacă e să se rupă, dar nu cred că e foarte solid, așadar începem. Capricornii mei frumoși, cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine pentru luna octombrie, să vedem. Exprimare emoțională. Da, la voi e problema cu emoțiile. E problema cu exprimarea. Îmi vine să spun să nu te mai ascunzi în spatele aparențelor sau în spatele măștilor. Dacă ai ceva de spus, spune. Dar, bineînțeles, acum să încercăm să nu scoatem, dragii mei, doar răul din noi în momentul în care ne exprimăm din punct de vedere emoțional. Capricorn nu poate ajunge să spună lucruri nu din răutate, atenție. Capricornul nu o face din răutate, o face din durere. Da? În momentul în care ceva îl doare, când spune așa de te taie. Și când spun asta, vorbesc din cunoștință de cauză. Da. Hai să vedem mai departe. Misiune. Și la voi avem aici o oglindă. Luna octombrie pentru Capricorn este o lună a observării. Aș observa cum se deschide către ceilalți, cum se exprimă către ceilalți, cum își exprimă ce simte celorlalți. E momentul să observi aceste lucruri la tine. Poate că ai două tipare de a vedea lucrurile în viață. Sau persoanele din viața ta, da? Ai două tipare de a vedea. Pe unii vezi și întotdeauna este prin comparație. Da? Aici avem două persoane care de fapt sunt aceeași persoană, care, privindu-se în oglindă, se compară. Asta simt să transmit în momentul ăsta. În alte etalări, la alte zodii în care au mai ieșit acest card, n-am spus același lucru. Aproape niciodată nu spun același lucru pentru că depinde ce îmi transmite în momentul de față acest card. Mie îmi vine să spun că judeci, poate, da, de ce nu? Suntem Capricorni, eu sunt ascendent Capricorn și suntem persoane care criticăm. În primul rând suntem propriul nostru critic, ne comparăm cu cel care am fost cândva și îi comparăm și pe ceilalți în funcție de criteriul nostru, hai să spunem așa, perceptiv, emoțional și așa mai departe. Dacă tu ai două tipare de a observa viața sau de a observa persoanele sau de a te observa chiar și pe tine însuți, vedem două tipare total diferite. Când începi să compari pe unul care e îmbrăcat, de exemplu, într-un fel anume, e ca și cum nu are ce să caute. Sau dacă ție, da, comparația pe care o faci tu, tiparul tău este ori te polarizezi către cei care sunt mai prost îmbrăcați, să zicem așa, cu toate că mi-e greu să crezi acest aspect, ori te polarizezi să-i accepți în viața ta doar pe cei care par așa că sunt de un nivel mai înalt sau... nu, îmi vine să spun că tu ce compari exteriorul și nu interiorul.
Și aici trebuie să observi acest aspect la tine, pentru că în momentul în care ne exprimăm, da, vorbim cu cineva, dacă are așa dă impresia că e mai ieftin îmbrăcat sau nu neapărat că ieftin de bani, nu asta îmi spun. Așa că e mai, nu știu, mai flu, mai flușturatic în viață, mai altfel decât principiul nostru, da? Criteriul nostru. Exprimarea emoțională față de persoana asta poate fi tăioasă sau poate fi să-l privești mai de sus, de ce nu? Atenție mare, este oglinda pe care tu trebuie să o pui în fața ta, în fața tiparelor tale, nu pentru că eu îți spun lucrul ăsta. Și poate cu cei care sunt așa foarte de un nivel mai înalt, poate îi tratezi ascunzându-te după niște aparențe. Atenție mare pentru că e cu skepsis aici. Această etalare. Foarte interesant. Hai să vedem. Să las camera un pic mai în jos ca să vedeți bine și mâinile, că poate unii dintre voi o să ziceți că nu vedeți cărțile. Uite că le vedeți. O idee bună avem aici. Aici e vorba despre puneți mintea la contribuție ca să observi aceste aspecte și să nu le mai repeți, îmi vine să zic. Foarte interesant. Aici avem o minte care trebuie dezvoltată. Tiparele după care ne-am ghidat nu ne mai sunt de folos și aici e vorba de a te hai să zicem așa, a nu mai rămâne înrădăcinat în acele tipare, ci a explora și în alt fel să vezi lumea, viața și așa mai departe. Să nu mai fie prin prisma de cine e, al cui e, ce hram poartă sau dacă este sau nu bine îmbrăcat sau prost îmbrăcat. Eu am învățat aici, de când sunt în Spania, de aproape 20 de ani, am învățat că niciodată nu poți să judeci pe nimeni, nici după cum arată, nici dacă are tatuaje pe el, nici dacă are îmbrăcăminte de lux, pentru că nu știi niciodată cine e cine. Da. Aici am văzut foarte multe persoane bogate care îi vezi pe stradă îmbrăcați și nu dai 2 bani pe ei. 2 bani. Așadar, dragii mei, e un fel de schimbare de concepții, de percepții, de judecăți și așa mai departe. Atenție la acest aspect. Aici avem avans. E momentul să ieși din acel spațiu limitat. Sparge, rupe tiparele după care te-ai ghidat până în momentul de față. Da? Buf. Hai să vedem ce zice tarotul, să vedem cum putem să conectăm aceste mesaje la cărțile de tarot. Pentru Capricornii mei frumoși, luna octombrie 2024, facem crucea celtică, ca întotdeauna la etalările generale și vom scoate cărțile direct pe față, să vedem ce au de spus din primul moment. Situația 2 de cupe. 2 de cupe este o carte a colaborărilor. Aici nu vom vorbi despre iubire, nu vom vorbi despre bani, nu vom vorbi despre nimic altceva. Avem metaluri separate pentru aceste arii. Este momentul să înveți să te fuzionezi. E momentul să înveți ce înseamnă reciprocitatea. Cât dai, atât primești. E momentul să accepti mâini prietenoase care vor să te ajute. E momentul să te conectezi cu ceilalți. Da? Aici avem o carte de conexiuni. Conexiuni reale, sincere. Cu cât suntem mai sinceri sau cu cât, da, acum hai să nu o dăm pe dos, da? Deci nu sincer că tu îți dai masca jos și spui lui ăla, bă, dacă ești prost, îți zic că ești prost. Nu vorbim despre asta.
Nu vorbim despre sinceritatea de genul ăsta. Sinceritatea în empatie. Cum pot eu să-mi permit să spun cuiva nu știu ce, pentru că așa cred eu în mintea mea, că am tiparul ăsta de a crede ceva despre cineva, judecându-l, comparându-l și așa mai departe, sau față de mine, de ce nu, că poate tiparul față de tine, nu față de ceilalți. Oglinda pentru unii dintre voi poate fi către voi înși vă sau către cum îi compar pe ceilalți, ca să ne înțelegem. Și când vorbim despre sinceritate, nu vorbim despre acea sinceritate, vorbim despre sinceritatea în empatie. Pentru că tu poți fi sincer spunându-i unuia că e, nu știu, cum vrei tu, ai să folosim cuvântul pro sau, na, că e cel mai la îndemână, să zicem, pe românește, și să primești altceva, să primești iubire. N-ai cum. N-ai cum. Trebuie să vedem aceste aspecte din noi. Na. În mintea ta, magicianul, e momentul să începi să crezi, îmi vine să spun, că în viață se pot întâmpla și miracole. În viață, că viața e magică. E ca și cum, Doamne, bagă-ți în cap odată. E ca și cum magicianul ăsta vine în partea ta conștientă, mentală și îți spune: ai și magie în această viață. Sau există și lucruri frumoase și miracole. Există tot felul de lucruri minunate în această viață. Da? Îmi vine să spun pentru alții dintre voi că voi aveți o minte foarte alchimică, adică puteți să faceți un mare rai în viața voastră. Pentru alții dintre voi, mintea vă poate manipula sau vă poate îmbărlega, vă duce pe terenuri nesănătoase, îmi vine să zic. Depinde de... Na, eu nu pot să zic. Pentru că niciodată nu zic acest lucru. Niciun Capricorn nu e ca celălalt, niciun Capricorn nu are aceleași evenimente în viața lui ca celălalt Capricorn, așadar nu îi bag pe toți în aceeași oală. Încercați să luați doar mesajele care, într-adevăr, rezonează cu voi. În subconștient, pași de cupe, dacă tu ai atât de mare putere mentală încât să îți faci rai din tot ce ți-a dat viața asta, ai o minte foarte creativă, ai o minte foarte care poate mintea ta vrea să creadă în miracole, dar cine nu-i dă voie, probabil că este ceea ce tu ai, acele tipoare înrădăcinate. Aici poate fi vorba despre Saturn, poate, în afară de faptul că este guvernatorul vostru Saturn, vorbim și de o influență saturniană foarte mare. Poate ai Saturn inclusiv în casa 1 sau în casa 12, poate ai Saturn care îți guvernează întreaga viață și aici e foarte complicat, dar e de văzut, e de observat și muncit cu aceste tipare foarte înrădăcinate. Acum, în subconștientul tău avem o persoană visătoare. Capricornul e foarte creativ. E foarte creativ, dar Capricornul nu creează decât dacă el consideră că va avea, să zicem așa, un soi de recunoaștere creația lui. Vom vedea ce vrea de fapt să ne spună această etalare. E foarte profundă și foarte filozofică, dar și foarte, foarte va atinge foarte multe aspecte, probabil. Va fi dureroasă, probabil, această etalare. În trecut, 4 de spade. Te-ai consumat foarte mult. Te-ai lăsat în mâna durerii, te-ai făcut mic așa. Aici aveam o persoană care stă într-un cuib, ca și cum ar fi în poziție fetală, nu? Așa se spune, ca fătul,
cum stă în burta mamei, așa și tu aici. Cu inima frântă, depresie poate fi pentru unii dintre voi. Sau, de ce nu, păreri de rău foarte mari pe care n-ați putut să le depășiți. O perioadă complicată, dureroasă, în care ai rămas probabil cel puțin 3 luni. Eu nu vreau să cred că acest 3, am zis 3 din cauza inimioarei, pentru că e 3 de spade, dinaintea 4-ului de spade. Nu vreau să cred că unii dintre voi ați trăit 3 sau 4 ani într-o astfel de energie. Nu vreau să cred asta. Încerc să fiu optimist. În viitor, Rege de monede. Regele de monede este o persoană matură, foarte realistă, dar foarte comodă. Atenție, când regele de monede apare, ne arată o persoană care are un confort, care se simte bine în confortul ei, care deține ceva, da? Deține, poate fi aici că e o poziție socială foarte bună sau o poziție financiară foarte bună și consideră că este, uite așa, în fotoliul lui liniștit, cu cățelul lângă el, nu are de ce să se mai miște, să mai facă ceva, pentru că a ajuns unde a vrut să ajungă. Vorbim despre o certă zonă de confort și comoditate reală, da, există aici. Concluzia, 5 de bâte. 5-ul de bâte ne arată întotdeauna niște conflicte. Pot fi conflicte interioare, pot fi conflicte cu alții, pot fi persoane care te ațâță, pot fi invidii, pot fi bârfe, pot fi multe lucruri. Da. Mie îmi place să spun că este cartea neînțelesului. Nu ne înțelegem. Eu nu mă înțeleg pe mine, nu înțeleg de ce am reacțiile care le am, nu îi înțeleg pe ceilalți, nu mă înțeleg cu ceilalți. Unul trage în stânga, unul trage în dreapta, nu ai un contract aici, nu ai o colaborare, da? Așadar, începem această etalare cu, este luna colaborărilor, a empatiei, a echilibrului, a liniștii și terminăm cu un conflict foarte interesant, da? Bun, la capătul cărților avem 8 de monede. Energia ta este una bună, este una de eforturi, una de avans, aș spune. Dacă tu te centrezi pe a nu mai căuta să rezolvi lucruri, să cauți detaliile din fiecare lucru. Na, că mi-a căzut, m-a înjurat cineva. Pentru că este cartea perfecțiunii, 8 de monede. Nimeni nu e perfect, nu trebuie să încercăm să fim perfecți, pentru că perfecțiunea plictisește, dacă vreți. 8 de monede este cartea eforturilor, în care această persoană muncește foarte mult. Aici este așezată pe un scaun și se uită la tot ce trebuie să facă. Are multe de făcut. Trebuie neapărat să facă eforturi, să ducă până la capăt ce are de făcut. Este cartea eforturilor cu noi înșine. Este cartea atenție la detalii. Cum să fac lucrurile din ce în ce mai bine. Asta este energia 8 de monede. Nu este energia de a căuta perfecțiunea, de a căuta să fiu eu, să arăt că sunt perfect. Nu. Aici eu trebuie să mă uit un pic așa în oglindă. Pentru ce caut eu perfecțiune, dacă vorbim despre asta? Da? De ce caut perfecțiunea în oameni? Nu e vorba de a fi perfect. Caut pur și simplu, ar trebui să caut pur și simplu să știm să colaborăm ca oamenii, să știm să ne înțelegem. Eu am puterea mentală, bineînțeles. Eu am aici vise și eu vreau și eu să am prieteni, vreau și eu să am o comunitate cu care să mă înțeleg bine, da? Dar dacă am fost dezamăgit, da? Mă duc în zona mea de confort și stau așa și primul care vrea să mă scoată din zona mea de confort, intru în conflict cu el. Cam asta, să zicem, în mare, este, vrea să ne spună această etalare. E momentul să începi să intri în energia în care să faci eforturi cu adevărat să colaborezi, ca să poți să faci minuni în viața ta, nu conflicte.
Da? Wow. Hai să vedem. Ce-i cu doiul de cupe aici? Insist să spun, nu vom vorbi despre iubire. Dacă insistă foarte mult această etalare să ne vorbească despre iubire, atunci da, dar până atunci nu. 5 de băte a sărit foarte tare. Mie vine să spun că tu ai conflicte emoționale. Tu ai conflicte emoționale. Luna. Conflicte emoționale provocate de traume pe care tu le-ai avut în relațiile tale. Are legătură cu iubirea pentru voi. Iubirea te-a afectat foarte mult sau relația sau relațiile pe care le-ai avut, în care tu ai iubit și ai crezut că e reciproc, rezultă că nu a fost reciproc, pentru că diferențele dintre tine și persoana cu care tu credeai că ești foarte, foarte pe aceeași undă, erau foarte mari. Diferențele erau foarte mari, dar tu nu ai putut să observi asta la timp. Te-ai îndrăgostit pur și simplu, te-ai lăsat și asta ți-a provocat foarte multe reticențe în ziua de astăzi de a mai intra în alte relații, mai ales dacă simți o anume atracție față de cineva, imediat intri în conflict cu tine, cu emoțiile tale, pentru că apar din nou traumele la suprafață din relațiile vechi. Dacă aici vorbim despre luna octombrie la nivel general și dacă situația este una de colaborare, colaborare înseamnă să încercăm să empatizăm. Da? Putem să vorbim despre, pentru unii dintre voi, un conflict cu cineva din trecutul vostru sau cineva care de mult vă atâță ceva, dar mie îmi vine să spun că persoana asta care încearcă să te atâțe și care încearcă să te provoace să scoți din tine, dacă vrei, tot ce ascunzi, pentru că luna vine cu secrete, tu știi ce ascunzi în sufletul tău, care sunt fricile tale, traumele tale, habar n-am, ce te ține aici să fii în conflict emoțional cu tine. Persoana asta este o persoană prietenoasă care nu vrea decât să te facă să te reechilibrezi pe tine. În primul și în primul rând tu trebuie să fii bine cu tine ca să poți să fii empatic cu ceilalți și să nu mai judeci probabil și să înveți să te apropii de ceilalți din nou. Da? Deci aici vorbim de ceva foarte profund pentru unii dintre voi. Poate exista un conflict între tine și o persoană. Nu are importanță cine e ea, poate fi un fost, pentru unii dintre voi poate fi un fost partener de viață. N-aș spune că se întoarce, e pur și simplu o situație de conflict, pentru că încă mai aveți ceva de clarificat și nu ajungeți la un... nu vă înțelegeți între voi. Și aici se cere pace și liniște, ca și cum, Doamne, ajunge, Doamne, cu atâtea tâmpenie aici. Cinciul de băt este cartea celui care o ține pe a lui, prostește. Ca să ne înțelegem. Pentru mine, cel puțin, sunt conflicte tâmpite. Da? Și are legătură cu trecutul. Deci aici e vorba de a-ți echilibra relațiile. Așadar trebuie să faci eforturi, da? Să nu mai intri în conflict, ci să fii mai împăciuitor, să fii mai blând, să fii și tu mai empatic sau cel puțin să vezi dacă persoana aia te provoacă, n-ai de ce să te faci mic aici. Tu rămâi echilibrat, despre asta e vorba, da? Ba, complicat aici. Hai să vedem, magicianul în mintea ta, după cum am spus, mintea ta este foarte creativă, dar poate să ne vorbească și despre manipulare, magicianul. Hai să vedem ce vrea să ne zică de fapt. Ok, au vrut să sară 3 cărți. Steaua, rege de spade și rege de bâte. Din nou vorbim despre un cert echilibru aici, despre o împăcare, despre
negociere, despre a-mi ține în frâu impulsul de a spune niște adevăruri despre care vorbeam. Deci aici, atenție mare, unii dintre voi aveți o forță imensă de a manipula, probabil, niște adevăruri. Adevărurile alea despre care vorbeam că sunt crude, da? Tu pur și simplu gândești, băi, dar eu sunt sincer, mă, dacă eu zic că ăla e nu știu cum, într-un fel sau altul, așa e, pentru că e adevărul meu, dar nu vorbim despre adevărul tău, vorbim despre faptul că nu neapărat aici ai o minte manipulatoare, ci este vorba despre magicianul spune că tu poți să creezi, da, în mintea ta, ai putere foarte mare de a crea prin adevăr, de a crea judecăți drepte, corecte. Dar când te lași dus de impuls, poate că aici, de ce nu putem să considerăm că nu e tocmai ok manevrarea acestor energii? Nu știu dacă mă înțelegeți ce vor cărțile astea de fapt să ne spună. Da. Dacă nu înțelegeți ceva, îmi lăsați în comentarii și o să încerc să explic altfel. În mintea ta sunt două persoane sau două energii care pot fi ale tale. Aici avem magicianul, are toate elementele, toate energiile, dispune de forța de a folosi toate energiile. Steaua are două ulcele în mână, ulcioare, cum să le zicem. Și aici avem două energii total diferite, una impulsivă și una foarte corectă, da? Și de aia simt să transmit, pentru că e o uitare generală, nu vreau să vorbesc despre persoane, despre iubire sau și așa mai departe. Vorbim despre două energii care există în tine, de care tu te folosești spunându-ți adevărul. Una în care ești foarte corect și foarte sincer, dar probabil crud, și una impulsivă. Și tu trebuie să înveți să echilibrezi și să manevrezi foarte bine aceste două energii. Uite-te în oglindă și vezi cum judeci și vezi ce spui, cum spui și cui spui și de ce spui ce spui. Despre asta e vorba aici. Poate unii dintre voi vă ascundeți în spatele acestei măști, să o numim așa, da? Într-un mod foarte conflictiv. E ca și cum tot timpul ești pe contră, tot timpul ești pe râcă. Nu poate să zică nimeni nimic pentru că tu ai tot timpul un nu sau ai tot timpul un răspuns contrar al ceea ce încearcă celălalt să negocieze cu tine. Aici, dragii mei, oglinda e oglindă, trebuie să ne vedem. Dacă noi nu ne vedem aceste aspecte, noi n-avem cum să ajungem să facem miracole în viața noastră. Da? Pentru că în subconștientul tău există un visător, există o persoană care vrea și ea să fie fericită, vrea și ea să trăiască o poveste frumoasă a vieții ei. În subconștientul tău sunt lucruri în care, ca și cum ai o inocență de copil, de romantic, pe care tu nu vrei să o scoți la suprafață. Există în tine, dar o ții acolo adânc, îngropată, ca nu cumva să vadă cineva sensibilitatea ta, slăbiciunile tale. Da, tu știi ce vrei să faci cu ele. Hai să vedem. 8 de cupe. Iar îmi simt așa sufletul greu aici la voi. Știți că eu am o slăbiciune pentru voi, dar nu pot să tac. Să tac în momentul în care văd ceea ce văd. În subconștientul tău zace această persoană vulnerabilă. Dar tu
în vecii vecilor vei arăta această vulnerabilitate nimănui. Pentru că poate unii dintre voi ați arătat-o, dar ați arătat-o persoanei nepotrivite pentru voi și ați rămas cu traume. Faceți terapie, dragii mei, ieșiți de acolo. N-ai cum să trăiești așa toată viața ta. Sau așa, că se repetă ăsta, cinciul de băte. N-ai cum să trăiești toată viața așa, în aceste poziții. Da. Ok, hai să trecem mai departe. Hai să vedem ce s-a întâmplat aici, în ultima perioadă, cu 4 ăsta de spade. Repet, nu vreau să cred că e vorba despre 3 ani sau 4 ani pentru unii dintre voi de când sunteți acolo în acea poziție. Judecata. Și 9 de cupe. Unii dintre voi, ultimii ani, dacă vorbim despre ani aici, poate că ați sperat că vă veți împăca cu persoana care v-a dezamăgit atât de tare, care v-a făcut atât de mult rău. Mulți dintre voi ați trăit cu această speranță. V-ați consumat degeaba, îmi vine să zic. Judecata vine și spune, trezește-te din acest somn în care, sau suferință în care ești. 4 de spade este cartea meditării sau meditației, da? Observă. Dacă ai meditat în ultimii ani sau ai observat sau ai stat doar în acest cuib în care să-ți lingi rănile, judecata vine și spune, ok, și tu ce? Tu ce vrei de fapt să trăiești? Vrei să rămâi toată viața ta aici, în acest cuib unde să-ți lingi rănile și să plângi după cel care ți-a făcut rău, în speranța pe care tu, dorința ta a fost să te împaci cu acea persoană? Sau vrei să te trezești odată și să te centrezi pe tine? Aici e vorba despre asta. Nu știu dacă neapărat ai făcut această evaluare cu adevărat, da, profundă în tine. Dacă ai făcut-o, n-ar fi trebuit să apară ce a apărut aici, în acest moment. Poate că tot ceea ce tu ai trăit în acea relație, în care am zis că n-ai ales omul potrivit pentru tine, tu ai fost îndrăgostită de acea persoană și ai rămas cu aceste traume profunde, unde nu-ți mai trebuie nimeni în viața ta și vrei doar să-ți lingi rănile și doar în acea zonă periculoasă ai fost. Au fost probabil foarte multe mesaje care au venit către tine în ultimii ani sau în ultimile luni, 3-4 luni cel puțin. Mesaje care au încercat, aici avem un mesager, da? Avem un înger cu o goarnă care încearcă să trezească pe cineva din morți aici, să îl facă să reînvie într-un fel sau altul. Au fost mesaje care probabil la un moment dat te-au făcut să te simți mai încrezător, că o să poți să depășești, că o să poți să treci cumva la un alt nivel, să ieși din acel cuib de linzi rănile. Dar continui să ai conflicte foarte multe emoționale în tine și poate că n-ar strica să ieși din zona ta de confort în următoarele 3 luni de zile și să-ți asumi realitatea pe care o trăiești. Da? Pentru că ăsta e realist. Dom'le, ce-am? Am conflicte cu trecutul, cu partea sentimentală, cu ce-o fi. Asumă-ți și du-te la terapie, cu adevărat. Ține-te de terapie, ieși din zona ta de confort, fă eforturi să avansezi, să depășești, da?
Da, cred că mă repet ca o moară stricată aici la voi, că de ceva timp văd aspectele astea, nu e prima oară când le vedem. Na. Probabil că or să se tot arate dacă nu... Na, ok. 8 de monede. Uite-l că se repetă. Deci, aici se spune să ieși din zona de confort și ia, uite, 10 de monede. Dragii mei, cel care își asumă, dacă cade cotul pe aici, cel care își asumă responsabilitatea pentru și se maturizează și privește așa direct în față realitatea așa cum e ea, că e dureroasă, că e cu frici, că e cu traume, că e cu nu se mai leagă la ochi, da? Că e cu oglindă, că e cu ce-o fi realitatea asta. Deci sunt anumite lucruri pe care dacă ți le asumi, care sunt acele realități care nu te lasă să avansezi și faci eforturi și mergi să faci terapie, de exemplu, poate că tu nu vrei să cheltui bani aici. Dragii mei, nu trebuie să ajungi neapărat să faci terapie. Nu. Pur și simplu pune în practică ceea ce tu, pune-mi așa, ascultă sau citești o carte care să te ajute cu problemele astea pe care tu le ai, da? Sau ascultă videouri pe internet, pentru că avem milioane, bine, milioane, sute de materiale, sute de mii de materiale care ne pot ajuta să depășim singuri, făcând eforturi, practicând 8 de monede, o carte practice fac în fiecare zi câte puțin pentru mine, ca să mă fac mare, ca să cresc din nou, ca să mă reconstruiesc aici. Da? Vedem o bază solidă. Nu pot să spun altceva. Nu pot să spun altceva. Hai să vedem ce cu 5 de bâte care se repetă. Să sperăm că nu e decât depășirea conflictelor în momentul în care îți asumi care este realitatea și îți asumi eforturile pe care trebuie să le faci pentru a te reconstrui. Hai să vedem. Ia uite, as de spade, da, poate fi soluționarea tuturor acelor conflicte interioare pe care le ai. Asul de spade ne arată soluții. 7 de cupe. Aș spune să încerci să nu te minți sau să te îmbeți cu apă rece aici. 7 de cupe este o carte a iluziilor și aici avem adevărul. E ca și cum dacă tu hai să zicem așa, că începi să faci niște eforturi. De acum, din octombrie, 3 luni de zile, uite, până la ziua ta, de exemplu, să zicem așa, decembrie, ianuarie, să zicem că faci niște eforturi. Dacă tu crezi, după 2 luni, 3 luni de zile, că eforturile tale îți revelează dintr-o dată, gata, domne, am înțeles, gata, domne, uite, am rezolvat conflictele mele interioare, depinzând de adevărul pe care ți-l spui, pentru că asul de spade este o carte a soluțiilor și a adevărului, pardon, atâta timp cât spada are 2 tăișuri. Ne spunem adevărul real, care într-adevăr ne ținem de promisiune să ne rezolvăm conflictele, sau facem superficial și ni se pare că am făcut un lucru wow și continuăm să ne îmbătăm cu apă rece. Aici, concluzia este, depinde care și cum își pune mintea la contribuție, care și cum se vede, cum compară sau cum se compară cu alții sau se uită la el și vede ce conflicte are, vede dacă judecă într-un fel sau altul anumite persoane, dacă adevărul pe care îl spune este unul crud. Aici depinde. Pentru mulți dintre voi, avansul poate fi unul foarte important, atâta timp cât nu vă îmbătați cu apă rece și țineți neapărat să vă rezolvați toate aceste probleme interioare de confuzii, de conflicte emoționale și de dubii, pentru că hai să spunem așa, nimic nu are soluție în această viață dacă
încercăm să mușamalizăm sau să ne păcălim că am făcut, Domne, niște eforturi, dar uite, nu mi-a ieșit, uite, așa că lumea tot în contra mea e. Adevărul este foarte personal pentru fiecare dintre noi. Nu pot spune altceva, sau poate alții dintre voi veți fi în continuare în dubii dacă nu faceți cu adevărat eforturi sau terapie dacă e necesar pentru a accepta că toate conflictele și dubiile care le ai sau ca și cum, Doamne, indiferent că voi fi, nu știu, uite, dezamăgit în continuare, indiferent că voi fi ațățat în continuare de alții, da? Accept, Domne, eu nu că accept că întorc celălalt obraz, nu despre asta vorbim, eu nu sunt de acord cu întoarcerea celuilalt obraz, nu. Aici e vorba, bă, dacă trebuie să dai tocăniță, nu stai tu aici să te umpli tu de traume și de altele pentru că îți fac alții rău sau te ațâță, nu, aici crudul adevăr care este, dacă o luăm așa pe capricorniană, care e crudul adevăr? Că în momentul în care alții vin să mă provoace sau să mă bagi în ceață sau mă dezamăgesc și așa mai departe, nu intru, Doamne, în conflict cu ei, îi las în plata lor, am întors spatele și am plecat. Asta este rezolvarea conflictelor, asta este dreptatea asului de spate. Nu intru în conflict aici să mă păcălesc că eu am, Doamne, dreptate, eu fac dreptate între toată lumea, nu. Dar de ce? Îmi văd de treaba mea, de echilibru meu, îmi văd de dacă vrei, nu știu, văd de măștile mele, de bubele mele din cap, cum zic eu câteodată, da? Mă privesc în oglindă și bă, stai puțin că am și eu pe ale mele. Trebuie să mi le rezolv eu pe ale mele, nu să încerc eu să le rezolv așa, cu sabia. Na. Da. Am zis că poate fi o etalare dură care atinge foarte multe sensibilități. Nu mai am altceva, dragii mei, știți că eu vă iubesc. Dar aici e vorba despre a vă repune voi pe picioare, nu e vorba despre altceva. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!